față scrie România recunoscătoare și pe partea cealaltă crucială împotriva comunismului 1941. Asta e o medalie pe care a primit-o bunicul meu, pater, exact la începutul operațiunii Lunde și înainte de asaltul Odesei. Cunoscut, mă rog, aici depinde cine predă istoria. Până în 89, studenții din URSS, care vreau să fie aduși la facultatea de istorie, primeau următoarea întrebare. În 41 au fost ocupați sau eliberați. Deci, depinde ce Wikipedia accesați astăzi. Dacă o accesați aia românească, să știți că începe eliberarea Basarabiei. Atunci, nu știu ce merite deosebite a avut bunicul meu, pentru că nu a vrut, a refuzat să povestească cât a trăit. Spunea să nu, nici de șapte, să nu treacă prin ce am trecut eu. Cert e că a primit această medalie de la mareșalul Ion Antonescu, după care a primit foarte multe de la foarte multe medalii cu Lenin și Stalin pentru că a veteran de război. Ochiul, el își pierduse un ochi, ochiul e de sticlă. Avea o pungă de ochi din ăștia de sticlă. Eu ne jucam cu ei când eram mici. Am început cu aceste imagini pentru că ele, într-un fel, sunt o metaforă. Adică acestea și aceasta. Sunt o metaforă a ceea ce am parcurs, nu mai parcurge. În toată povestea asta și în toate mitologiile astea identitare, cu Basarabia, cu Unirea, unire, neunire, și așa mai departe. Asta e un stencil din Chișinău care rezumă conținutul metalii care v-am arătat mai devreme. 22 iunie 1941, început eliberării Basarabiei. Deci a fost făcut de cineva, fie etnic român, fie cu sentimente și viziuni clar neapărat pro-românești, poate pro-occidentali, este mai departe. Eu până acum n-am mai vorbit despre mine. Într-un fel, m-am identificat foarte mult cu prezentarea lui Petre Florin Mahmude de ieri. Fiind obișnuit să mai mult să vorbesc despre alții, de preferință morți. Deci dacă nu-mi iese scenografia, vă rog să înțelegeți că e un exercițiu în curs de perfecționare. Prin urmare, dacă vă așteptați să auziți o discuție despre cum e să fii născut în URSS, nu veți obține, fiindcă, deși m-am născut în URSS, depinde ce reper cronologic luăm. Dacă luăm perestroica, am primit un an. Dacă luăm 91, obținerea independenței, se fac 6 ani. Deci nu am amintire aproape deloc. Știu un ceau la pâine și luam porucul o clasă cu 5 pâini. Înghețată, limonadă, alte amintiri din astea foarte afective. În schimb, am vagi amintiri despre România, în 90, România în satul Taptaul, unde am copilărit eu, însemna TVR1, unde am văzut câteva imagini, că mi-amintesc câteva imagini de la Revoluție și Pirineiadele.
dar însemna mai mult seriale TV România sau Sunset Beach și alte, l-am urmărit toată majoritatea. Și mai însemna Galați. Galați era orașul în care consătenii mei și ai mei mergeau și vindeau struguri, făceau pișniță cu struguri. După aceea, toată povestea asta romantică a durat 3 ani, când a venit capitalismul, dezvoltarea economică furtunoasă și ca atare spațiul în care trăiam eu a intrat într-o sărăcie cruntă, mai ales în oglindă cu ce fusese înainte de 91. Taică-miu e țăndărită de la Tome. A început să plece la muncă, la câștig, cum se zice, în 94, când s-a născut fratele meu. El, înainte, fusese profesor de fizică, judo și educație tehnologică la gimnaziul din sat și la liceul aeronal din Cantemir. A fost întâi la muncă în Constanța, la o fabrică de suc. După aceea Moscova, Atena, Paris, Milan și notat aici. Atena, Paris, Berlin, Milano, Parma, unde e și acum. În total 20 de ani. De statut de imigrant. Acasă rămân eu cu maică la soră și frate mai mici de mine. În urmare, mijlocul anilor 90 și începutul anilor 2000 mă surprinde dezvoltarea sălbatică și bazată pe sistem mafiot ne ia din plin. Poate pare neverosimil, dar îngrădăturile acestea ajungeau până și în cel mai mic cătun. Până și în cel mai mic cătun unde exista operație embriologică de dezvoltare a economiei, care dacă își deschidea cineva o cașcarabel undeva, trebuia să țină o contabilitate triplă. Una pentru stat, una pentru mafie și una pentru sine. Ce mai rămânea. Prin urmare, asta e o imagine recentă, 2008 din Chișinău. It says, calitate partenerul oficial al grupului elvețian Glastroș, calitate europeană la prețuri sovietice. Dar el descrie chiar și în 2008, la Sanda Poza, el descrie foarte bine, de fapt, realitatea culturală în care am crescut la mine în mijlocul anilor 90 până încoace. Deci, era, pe de o parte, era acea sărăcie cruntă în care abia o duceai de pe azi pe mâine, pe de altă parte, sistemul ăsta mafiot de racheți, care la urechile noastre de adolescenți în devenire ajungeau sub formă de niște povești aproape mitologice, haiducești așa, cu mafioții clar erau niște eroi pentru noi. Ca atare, subcultura sau mitologia subculturală în care am crescut eu era o mitrare din asta între hip-hopul bucureștean, reprezentat în principal prin Biugi Mafia, și filmele lui Palavanov cu racheți, Brat 1, Brat 2, Jmurchii,
brigada, acum, nu știu dacă le știu sau nu le știu. Iar subcultura noastră era un amestec dintre acestea două. Și mai devreme, când a pus Miru bucata aceea de pe irefutabil din 2001, Paraziții, început să fără să vreau să dansez, nu? Asta iarăși nu se vede, dar iarăși o imagine emblematică pentru acele vremuri, nu se vede. Dar în jurul socului sunt multe cutii de Coca-Cola aruncate. E statul Avedeniu din satul Ciobalacia, care îl desparte de satul meu, Tacaul, o comunitate care nu are statul de sat, dar toată lumea spune bulgari. Și acolo trăiesc etnici bulgari. Și Ciobalacia și amestecat. Aceasta e iarăși o imagine care metodinizează perfect anii 90. Ele sunt imagini recente, dar le-am ales special, fiindcă funcționează foarte bine ca metafore ale adolescenței mele. Asta e din orașul Capul. 2008. 24. 20. Probabil că mulți cunoașteți, sau nu știu, terasa din Chișinău, de la Muzeul Armatei, unde sunt muzeul Aeronautice, unde sunt expuse utilaj militar și unde se joacă copiii, se joacă, părinții stau la teren. Socializarea asta de tip bazată pe mitologia racheților și așa mai departe s-a constituit în sistemul așa numitei brandvoa, frăția. Și ăștia sunt câțiva dintre prietenii mei de atunci, cu care, din păcate, n-am instalat mai multe fotografii, am găsit-o pe asta în internet. Dar ei erau eroii mei și ei am crescut. După aceea, în anii 2000, mă rog, asta era subcultura, ziua, evident, mergeam la sapă. Cunosc foarte bine sapa descrisă de Manuel. Și că, bine, căldura mai puțin, pentru că Bănegalul e puțin mai la sud decât Piatul Geacului. Dar și acolo sunt fete memorabile. Și am scăpat de sapa lui Manole, ca să spun așa, mergând în Chișinău la un colegiu de relații economice internaționale, de economie și dar eu m-am specializat pe relații economice internaționale, am avut nouă la contabilitate. Nu mai ține din povestea asta, și însă am adus-o în discuție, fiindcă la acel colegiu am avut un profesor de limbă și literatură română, sub influența căruia am căpătat ceea ce până atunci nu știam că există, și anume, i-aș putea spune conștiință politică, dar de fapt era un fel de hibrid între conștiință
lipsă etnică și militantism de status rusofob, evident, dus aproape de extrem. Asta e iarăși o imagine recentă, dar amintește foarte bine de Chișinău din vremea liceului. La câteva clădiri mai jos era seara colegiul, pe Bulevardul Ștefan cel Mare și Sfânt. Arăt aceste imagini fiindcă ele sunt din nou embleme ale ceea ce ne erau indicat la vremea respectivă. Așa mă prinde pe mine venirea în România, unde mă așteptam să intru, să văd pe stradă numai români de Eminescu asuprați. Ignor cu bună știință că atunci era viza de pilotară, care mi se părea inacceptabil să cer viză în țara mea, propria țară. În același timp, încep să citesc foarte mult, până atunci nu citisem mare lucru. Exact. Dar acum au început de la scrisoarea lui Neam și până la Marius Ian și până la Vasile. Dar, cumva paradoxal, mențin totuși sub moștenirea culturală, sub cultura de care vă spuneam mai devreme. În continuare mă îmbrac lălâu cu blugi de rapper și canorac, dar trag pe deasupra un parfalat de rap. Dar final și o poveste amuzantă am scris undeva. Îmi duceam acasă, stăteam fermentari pe Andrei la Maduc. Îmi duceam acasă, m-au prins doi cu cuțitul, m-au buzunărit și, din nefericire, primul lucru pe care l-au luat a fost buletinul. Și atunci au cerut scuze, erau și mă întrebat că vreau o B. Mai târziu am întrebat pe altceva de ce. Și pe la văzut că ești basa și eu am pus. În 2004-2005 i-am zis eu aici, mi-am făcut și un mic spectacol. Fantoma oficiului român de imigrări începe să devină din ce în ce mai apăsătoare și mai prezentă. Încep să mă revolt că basarabenii trebuie să stea la aceeași coadă cu chinezii și arabii ca să obțină viză. Mi se pare o nedreptate istorică absolută. În paralel, colaborez cu un ONG bucureștean, duc carte românească în bibliotecile din sat, de la mine și de împrejurim. Într-o vară am organizat o seară de film, a fost un club din sat, unde nu mai am aparat de proiecție, dar am dus eu televizor și un aparat video. Și le-am arătat oglinda de Sergiu Niculescu, dacă puteți să vă imaginați așa. Tot atunci, la îndemnul unui profesor de la Facultatea de Litere, unde intrasem, Ion Manolescu, care am avut un opțional despre istoria recentă a României, să fac o metodologie care s-a numit așa, unde am fost rugat să scriu despre istoria recentă a României, nu aveam ce să scriu și atunci am scris o istorie destul de personală a gazdelor la care am locuit din 2002 până la data scrierii textului, adică 2005. Și a apărut în această carte.
De prin 2006-2007 încep să recidivez foarte mult cu acest oficiu român din București. Mereu sunt în întârziere cu depunerea actelor pentru obținerea vizei, deședere, nu știu să schimbe scurtă sau lungă durată. Tot atunci am scris și un fel de manifest, s-a chemat Adio țara mea, că dă din gâ și vâ din bă. Dă din gâ și vâ din bă înseamnă dă din gâ chirilic și B din B chirilic. Și revin în același timp în Republica Moldova, devin un fel de turist tot mai când de fiată că mă întorc. Aceasta era o crăpătură. Zid, nu? Nu mai. Și am fotografiat această metaforă. În 2007, de fapt, am prima întârziere serioasă a șederii ilegale pe teritoriul României și am scăpat de pedeapsă scriind un memoriu foarte lung adresat oficialităților în care ceream iertare, mărturiseam fapta așa, pentru faptul că am stat ilegal, mărturiseam sentimentele pro-românești și am fost chemat la o discuție semi-privată cu un angajat al Serviciului Român de Informații. Foarte agreabilă discuția, însă la final mi-a propus o colaborare. Mai direct, iar că mă gândesc, între timpurile sunt foarte recunoscător că nu mă pedepsesc ca un stat ilegal pe teritoriul României. Din 2008 am început să colaborez cu editura Cartier, care are serie în Chișinău și de fiecare când trebuiau făcute lansări de carte, alegeam câte o imagine pentru afiș, pe care eu îi trimiteam designerului acolo, Italie, un artist foarte bun. Și acestea, asta, sunt două fotografii la care au stat la baza afișului lansării cărții Iluzia Anticomunismului. Le-am arătat fiindcă, ca să trec la următoarea imagine, iarăși pregăteam afișul pentru lansarea autorului Dan Gaciu, Cronici de l'Est de Vest, care și-a adunase articole despre Republica Moldova, pentru o imagine pentru afiș. Și atunci am avut inspirația, eu și Sandra, să modificăm această omniprezentă statement, dar nu oricum, cu tricolorul pe post de masca antigaz și i-a ajuns așa pe afiș. Basarabia, Comor Românesc, Basarabia, Comor Românesc, care după aceea s-a transformat în această carte poștală. În paralel, am început să mă apropii tot mai mult de ceea ce mai târziu se va numi grupul Critic Atac, sau platforma Critic Atac.
Asta e o imagine, dar nu de la primele întâlniri dinainte de apariție, de după aceea, dar n-am avut alta. Nu mi le-ați trimis nici acum. Nu se facă aici apăruse deja platforma, fusese niște întâlniri, tot la Tescani, aici e unde a suferit domnul Crăciun. În paralel, facem stenciluri, eu și cu Sanda, semnele de întrebare reprezintă faptul că am făcut mai multe, dar pe care istoria ar fi momentan nu le permite să le tipul meu, fiindcă s-ar supăra extrem de multe personaje în viață. Dar astea sunt două dintre ele. Au urmat, după cum vă amintiți, 7 aprilie 2009. Asta cred că e singura mare realizare a generației mele, așa numită Revoluție Twitter, pe care eu am trecut de la București, în fața calculatorului, corespondând intens prieteni amici cunoscuți, am mers și în piața universității, unde acolo era un amestec foarte ciudat de revoltați. Sincer, Basarabia cu românii sau noi golani, noua dreaptă, noi golani cu care mă certasem de altfel înainte pentru acea imagine cu Basarabia cu mult omenesc, m-au interpelat pe e-mail, cum ați permis să mă analizați în semnele noastre. După 7 aprilie 2009, pe 16 aprilie 2009, sufocați de informația atunci toxică, care se aglomerase în jurul evenimentelor de la Chișinău, am făcut împreună cu Sanda unui ca să trecere ostentativă sub suflet. Am găsit afișul și în care, cum scrie, am prezentat scurte animații politico-alegorice, filme de pe YouTube cu ceea ce am numit noi snaf politic și foarte mult în documente, două tipuri. Unul toxic, propagandistic, care intona, între puteri sau alta, și o serie de manifeste cunoscute de la manifestul anti-atomic al Einstein, ce vreți. După 7 aprilie 2009, mai exact în august 2010, depășisem din nou viza, stând ilegal de un numărat la vamă peste 100 de zile, era un caz de detenție, cum nu mai știu cum s-a exprimat cumva, nici că nu știu că fac asta. Așa și am primit, am fost expulzat și am primit interdicția pe un an de zile de a mai intra pe teritoriul României, care s-a redus la jumătate, fiindcă s-a considerat că m-am predat de acolo și l-am alergat de lângă. Dacă mai achitam și amenda aia de 1000 de lei, se mai reducea la și a trebuit să... Am fost expulzat și am luat această interdicție. În septembrie 2010 se lansează critica
2010 sunt invitat la Frankfurt, de la eu, editura la care lucrăm, la Târgul de Carte de la Frankfurt, unde merg cu acest pașaport, care are pe el urma unui performance de a lui Pavel Brăila, poate vi l-am gândit, se cheamă Magic is Simple, EU Pattern, în care, mă rog, a colat stelele. E interesant să observi după aceea reacția vameșilor, fiindcă după lege se pare că pe ei n-ar trebui să-i intereseze coperta pașaportului. Nu are nicio dacă e interesant. Vameșii de la aeroportul din Frankfurt au râs foarte pașaportul. Cei de la vama românească, respectiv românească, ai destul de indiferent, așa am zis. Probabil că mai trecuse pe perioada asta. Asta de pașapoarte. Cert e că cu interdicție de a intra în România, dar putând merge totuși în Germania, am zăcut o jumătate de an în Moldova, în sat, în casa lor, în care în vremea aceea era un șantier, într-o cameră, eu și cu soția. Am ales niște imagini din perioada de cum arăta satul. Nu aveam unde să merg la altă parte. Asta se vede la poartă. Asta e imagine din orașul, raionul Cantemir, ce arată Cantemir. Au fost două orașe pe care le-am frecventat foarte mult în cele 6 luni, Cantemir și Carrefour. La Cantemir era starea civilă, de unde îți scoteai apele pentru redobândirea cetățenii și la Carrefour era consulatul general. Asta era și o imagine din Cantemir, din perioada interziției, care asta e intrarea dinspre Țiganca, nu știu, ce oraș, ce sat mai sunt. Dinspre Leon, TN-ul dinspre Florei, Chiortosu. nu, Chiortosu e după, dinspre Colipașii Răcoase. Aia e partea. Deci așa arăta Carrefour și Cantemirul în perioada intervenției mele. Datorită, mă rog, atunci am făcut următoarea mișcare ca să urc. Am depus pentru cetățenie, că nu eram incompatibile. Și ca să o obțin, să o redobândesc mai repede, am solicitat niște recomandări de la toți oamenii pe care îi cunoșteam eu și toate instituțiile cu care colaborasem până atunci. Mă uit acum în sală. Mi-a dat Mihai de la CNDP o recomandare foarte elogioasă, mai mult. Da. Domnul profesor Claude Carlu, Vasile, în numele revistei Criticata, și îmi cer scuze dacă mai mult. Am cerut tuturor și am învins, ca să zic așa. Am obținut viza de a intra în România pentru reîntregirea familiei cu 2 zile înainte de expirarea interdicției. Deci, se poate. Însă, înainte de a intra în România, după 6 luni, a avut loc acest fenomen, și anume Serviciul de Grănicire a Republicii Moldova i-a interzis Sanei să părăsească
Republica Moldova, fiindcă stătuse prea mult. Și în România e cât de cât mai la cătării construit sistemul ăsta. În Moldova te dau direct în judecată și tu trebuie să te prezinți la proces. Până atunci nu te privește ce faci în Moldova. Proces care nu se știe când va fi implementat și așa mai departe. Și atunci, soluția pe care am gândit-o pe moment a fost să încercăm altă zonă. Și ne-am dus, iar asta se întâmpla la Capul Oancea, și noi ne-am dus la Vulcănești, Galați. Și acolo nu i-am mai interesat cât asta. Și am intrat în România, ea e legal, legal. Probabil că eu n-am fost foarte specific și foarte descriptiv în felul în care s-a modulat ceea ce astăzi încă înțelegeți sau numit identitate. Eu la vremea aia știți nici Paul Ricoeur, ca să înțeleg care sunt aporiile identității, nici Royce, care să explice că identitatea, de fapt, e construită pe modelul economiei de piață, nici alții mai vârfuiți. Pur și simplu a fost o schimbare de asta, îi zic identitară, pentru că n-am alt, dar am alt un procesnic comunitar. De la o identitate etnonațională, ca să știți pe domnul Canu, la o identitate comunitară, care, pur și simplu, etnia, istoria statelor naționale și naționalitatea și-au pierdut orice relevanță, orice semnificație valoroasă. Aș vrea să închei, nu știu, mai trebuie să vorbesc. Am depășit. Aș vrea să închei cu ultimul videoclip al formației Stop și Stup. Se poate videoclipul la sfârșit. Al formației Stop și Stup, care se cheamă Moldovenii s-au născut. Fiica noastră și să e mare fană. Stop și Stup a fost la un concert în Parc Miore și a făcut foarte mult. A făcut Popo. În fine, și acasă am pus pe YouTube și m-am întrebat, tati, dar ce înseamnă moldoveni? Și, în fine, am încercat să exprimă. Sunt oamenii care nu mă întreb ce înseamnă moldovenii s-au născut. Adică oamenii care s-au născut într-o țară care se cheamă Moldova, adică eu și tu pe jumătate. Și de atunci îi spune Sandy, foarte serioasă, moldovenii, adică eu și tati. Mai puțin. Bănuiesc că îl știți, nu? Mulțumim, Igor. Urmează, dacă nu are nevoie de setup tehnic, Simona Dumitriu, după care vom avea o scurtă pauză înainte de ultimul grupaj al zilei.